Ce vedeți dumneavoastră aici este un cais care a trecut printr-o tăiere de regenerare anul trecut, exact pe vremea asta. Suntem acum pe data de 2 martie. Au fost scurtate, vedeți aici, ramurile de schelet. În gros, la 12 cm cât are diametrul ramura asta, avea undeva în continuare încoace 2 metri. S-a scurtat de aici și vedeți că s-a scurtat exact din fața altei ramuri, adică să rămână o ramură care să tragă seva. Vedeți? Asta este ramura bătrână, partea asta de aici, vedeți? Și aici s-a mai scurtat încă puțin și a generat asta e ramură anuală, uitați. Ramură anuală. Aici, aici, aici. Tăieri la fel. Uitați, acolo s-au făcut tăieri tocmai de la bază. Era o creștere foarte puternică, pe verticală. S-au făcut tăieri importante aici. Aici, în partea asta altă, vedeți? La fel. S-a făcut scurtări aici care pleca pe partea asta centrală, s-a scurtat și ramura principală, s-a scurtat și ea, aici ramura asta centrală s-a scurtat, principală s-a scurtat de aici, s-a lăsat doar o singură ramură care să tragă seva și acum noi suntem în faza asta în care trebuie să facem tăierea de după regenerare. Ne uităm la ramurile anuale și ce observăm noi? Ramurile anuale, că sunt două tipuri de fructificare la cireș, la cais. Ramuri care fructifică pe toată lungimea ei și să taie la cep, sau și ramuri, altă mod de fructificare, ramuri care fructifică mai mult pe ramificații, adică lăsăm ramura asta, are câțiva muguri floriferi pe lungimea ei și în schimb pe ramificații fructifică mai bine. Și atunci ramura respectivă se lasă să fructifice 2-3 ani de zile, după care se înlocuiește cu o altă ramură. Dar în cazul nostru avem de-a face cu o fructificare pe toată lungimea ramurii. Și atunci tăierea se face la cep. Bun. Haideți să vedem cum se procedează când avem o tăiere la cep. Vedeți, dumneavoastră, avem așa. Avem ramuri de diferite dimensiuni, tot anuale. Și asta e ramura anuală, vedeți? Are 2 metri, 2 metri și jumătate. Pe toată lungimea ei are muguri de rod. Și asta e tot o ramură anuală. Dar și asta e tot o ramură anuală, vedeți? Și atunci noi să vedem cum ne comportăm noi față de aceste ramuri anuale cu diferite dimensiuni. Ramura anuală, care este mai mică în dimensiune, mai scurtă, vedeți, mai subțire, cât creionul, să spunem așa, și mai groasă un pic, și mai subțire un pic, are niște muguri floriferi la bază foarte puternici, vedeți, să fructifice aici, deja se vede butonul roz aproape. Vedeți, ăștia vom avea cais în zona asta aici. O scurtăm undeva la 30-40 de centimetri, de aici, vedeți? De ce scurtăm noi? Să o punem aici ca să vedem de ce scurtăm noi ramura asta. Dacă nu scurtăm această ramură, ea va fructifica pe toată lungimea ei și cele mai multe caise, fructele va avea pe vârf. De ce? Spațiul, distanța între muguri este mult mai mică. Deci internodele sunt undeva la 1 centimetru maxim. Și aici vom avea o mare aglomerație de fructe. Ce înseamnă asta? Vedeți că în partea asta sunt mai rar mugurii. Vom avea caisele mai rare. Aici vom avea fructe de calitate, iar în partea asta de sus, de aici, vom avea fructe de proastă calitate, fără gust, fără aromă, fără dulceață, fără nimic. Deci, practic, nu le putem consuma, nu le putem folosi nici la țuică, de făcut țuică, spunem așa. Și atunci facem cep aici, vedeți, eliminăm partea asta, facem un cep, vom avea caisi pe lungimea asta, iar din partea asta de aici, imediat sub scurtătură, vom avea niște răstari, creșteri pentru anul următor. Deci, anul acesta ce facem? Va fructifica și pe toată perioada anului, cât se cuc caisele astea, de aici vom avea niște răstari, niște creșteri, care până în toamnă va reuși să arate ca mama ei. Adică să fie pe o lungime potrivită și plină de munguri de rod pentru anul următor. Deci, la ramurile subțiri, care sunt bine garnisite cu munguri de rod, încă de la bază, le scurtăm la 20-30 de centimetri. Ce facem cu ramurile groase? Vedeți? Ramurile groase le folosim pentru a forma alte ramuri anuale pentru anul următor. Pentru că la bază, vedeți, nu sunt chiar așa de puternici mungurii de rod. Sunt foarte
ascunși, retrași, sunt inhibați. Mugurii de rod sunt mai bine porniți în partea superioară, acolo sunt mugurii puternici. Dar noi ce facem? Ne folosim, căutăm să ținem pomul cât mai aproape de partea bazală. Și facem așa, facem aici, din această ramură puternică, facem un cep, da? Mai scurt, vedeți? De ce îl facem mai scurt? Îl facem mai scurt ca să genereze ramuri anuale pentru anul următor, ramuri de astea mai subțiri, pentru că ramurile următoare nu vor mai fi atât de groase ca și ramura mamă. Și vom avea atunci ramuri, în anul următor vom avea ramuri de rod așa cum sunt astea, în zona asta aici. Vom avea multe ramuri pline de muguri de rod. Partea din interior o eliminăm. Să vedem ce facem cu ramura asta de semischelet și aici, vedeți? O ramură bună, foarte bună, dar o scurtăm pentru că deja în vârf aici, vedeți, nu mai are putere. Scurtăm de aici. Ramura asta funcționează ca și o ramură în ramificare, dar nu e genul nostru să o păstrăm. Nu facem noi așa ceva. O eliminăm la inel. Adică nu e genul de fructificare a acestui cais să fructifice pe ramificații. Eliminăm la inel și gestionăm în continuare situația asta, vedeți? Facem aici, scoatem ciotul ăsta de aici, facem un cep scurt ca să obținem ramuri pentru anul următor, iar pe asta o lăsăm pentru fructificare, vedeți ce muguri frumoșare? Unde? La undeva la 30 de centimetri maxim, așa, ca de aici să avem în primăvara următoare să avem și ramuri anuale de rod bune, să avem și fructificare anul acesta. Aici la fel, vedeți? Ramura asta viguroasă o faci în cep. Ramura asta care este bună de rod, asta o scurtăm la 20-30 de centimetri. Așa facem peste tot. Vedeți că aici avem o încurcătură de ramuri, pentru că s-au lăsat niște ramuri care să tragă seva de la pom. Ce facem? Facem curățenie, vedeți? Facem curățenie pentru că noi lucrăm pe cep aici, nu lucrăm altfel. Aici este o ramură multianuală. O să lăsăm anul ăsta să fructifice, o scurtăm de aici, scurtăm și pe asta de aici, să avem fructificare, eliminăm restul, da? Doar fructificare ne interesează la ramura asta, doar atât, pentru că o scoatem de aici. Și o să obținem din asta niște ramuri bune, care se plece stânga-dreapta, ramuri anuale. Deci ramura asta, chiar dacă pleacă pe interior, da? O scurtăm, ca să genereze acum alte ramuri anuale, subțiri așa ca asta. Sau chiar mai groase, nu contează. Dar să fie ramuri anuale din zona asta pe el, pentru că asta o scoatem în primăvara următoare, scoatem cu totul de aici, facem curățenie, da? Așa cum facem acum aici, așa facem și în primăvara următoare, tot așa. Deci vedeți că avem grijă să mai lăsăm rod, chiar dacă e pe interior, lăsăm rod, să avem și rod. De-aia facem muncă. Bun. Aici am o ramură care pleacă multianuală, vedeți, cu fructe acolo. Eu renunț la ea, da? Facem curățenie și rămâne doar ramura asta, cu asta, și pe asta le gestionăm noi acum. Uitați asta de aici, da? Cât e de micuță, plină de muguri de rod. Aici are 5 flori la un loc. Nu o să le duc ea pe toate. Le scurtăm ca atâta cât poate să ducă ea. Să facă aici 5-6 caiese, nici 10. Bun. Am lăsat cep aici, vedeți, să facă ramuri aici. Lăsăm și pe ăsta de aici. Să facă ramuri aici. Scoatem o ramură și mai lăsăm aici o ramură bună care fructifică, vedeți, 20 de centimetri, 30 maxim. Asta o lăsăm de rod, asta este de rod, asta este de rod. Toată lumea este tăiată la cep. Ramurile groase anuale la cep scurt, ramurile bune de rod care fructifică la 1 cm, mai mult un pic sau mai jos, la 30 de centimetri, 20-30. Restul, ce facem? Restul le eliminăm pentru că nu vrem să avem de-a face cu rod pe ramuri multianuale și lăsăm doar cepi. Aici o scurtăm, vedeți, ea nu e lungă tare, are 50 de centimetri, dar e foarte firavă, nu va duce caisele. O scurtăm undeva la 10 cm. Aici avem ramuri foarte bune de rod, le scurtăm tot așa la 20 de centimetri și pe asta și pe asta.
Acum ce se întâmplă? În vara asta, din lemn de aici vor pleca și alte ramuri, cum a plecat și ele, vedeți, din lemn bătrân. Și le vom scurta și pe ele anul următor, tot așa, iar de aici, lăstarii care vor pleca și vor deveni ramuri de rod în zona asta, îi mai scurtăm încă o dată de aici. Deci această ramură va deveni de 2 ani, iar ramura anuală va produce în zona asta de aici. Vedeți? Vor genera lăstari de genul ăsta și vor fi așa. Îi vom scurta de aici și vor fructifica pe zona asta, iar aici vom avea și aici caise, pentru că vor ramifica aceste fructificări. Vor face noi ramuri foarte micuțe, așa undeva de genul ăsta. Deci vom avea fructe și pe ramura asta și pe ramura anuală, care va fi așa. Acum, partea asta interioară, am spus că mai lăsăm pentru fructificare, ca să avem fructe anul ăsta, da? Scoatem ce e mai complicat, oprim o lungime oarecare, așa, scoatem și zona asta de mijloc, așa, asta este uscată, o dăm jos și așa arată ramura, vedeți dumneavoastră? Așa arată ramura asta de schelet pentru fructificare tăiată la cepi. Cepi scurți și cepi lungi. Cep scurt pentru ramificare, cep lung pentru fructificare. Haideți să vedem și zona asta un pic și închidem. Vedeți dumneavoastră de aici, de ramura asta de schelet principală, care are undeva la 20 de centimetri, așa când s-a tăiat de aici, s-a calosat foarte bine, a pornit în interior aici o chestie care o dăm jos acum, nu ne interesează și uscată, a fost lăsată. Până aici, vedeți, a fost scurtată de aici, ca să formeze o nouă ramură de schelet, vedeți? Ramura asta, așa era, pe linia asta, dar fiind bătrână, s-a dat jos și asta i-a luat locul imediat. Ei, acum noi formăm cepi și aici. Și o să formăm în așa fel încât să avem și ramuri de semischelet, vedeți dumneavoastră? Ramura asta fiind ramură principală, formăm și ramuri de semischelet, adică să vină în zona asta și de aici să formăm noi acei cepi. Și facem așa, facem o scurtare aici la 30 de centimetri, vedeți? Ca să plece ca ramură de semischelet. Partea asta mai de jos la fel, trebuie să fructifici toată lumea aici. Ramura asta este bună de rod 30 de centimetri, ramura asta e bună 30 de centimetri, 30 de centimetri, asta este, vedeți, nu are fructificare aici, nu are muguri. O să dea muguri vegetativi, o scutăm de aici, ca să genereze ramuri dintre astea în zona asta de aici, partea asta de aici. Bun, așa procedăm și aici la ramura asta de jos. Vedeți ce frumos regenerează caisul? Tocmai de la bază de acolo, vedeți, deasupra tulpinii. Ce facem? Venim aici, lăsăm ramuri de rod 30 de centimetri, 30 și încă o ramură aici, un cep. Nu o ramură, un cep mai scurt. Pentru ce? Ca să genereze alte ramuri cum sunt astea de aici. Să avem înlocuit. Ramura asta e foarte bună, o scurtăm, să fructifice așa și restul le lăsăm ca țepușă. Care sunt ramuri dintre astea, vedeți, care vin simple, au crescut ei de 2 ani de zile și au format pe ramificații, cum am spus noi acolo, fructifică pe buchetele, pe mugurii simple, da? După aceea formează ramificații, uitați, formează ramificații. Asta în cazul în care avem de a face cu un tip de fructificare pe ramuri ramificate, cum e cazul ăsta de aici, lăsăm să ramifice, să muncească 3 ani de zile, după care ce bine întâlnim și o eliminăm de tot. Și dăm drumul la altă ramură. Dar asta nu e subiectul nostru de astăzi. Mergem în continuare, facem și ratura asta. De ce insist să vă arăt? Pentru că, de fapt, facem o formare a ramurii de schelet în cazul ăsta, vedeți? Interiorul nu-l mai lăsăm în cazul ăsta decât la câțiva muguri vegetativi, da? La cais, vedeți, nu se taie la inel decât dacă vrem să eliminăm ramura. Dar pe interior putem forma ce? Pentru că avem nevoie de ramuri dintre astea. Să plece de aici, ramuri de rod anuale, ca nu ne încurcă în partea interioară. Deci nu facem o golire așa, cum se spune că dăm tot interiorul jos. Nu, că trebuie să și fructifice. Bun. Pe exterior, ramură de semischelet, ramură de semischelet. Vedeți? Aici este o ramură bună de fructificare. O lăsăm la 30. Aici avem așa, ramură de continuare a scheletului, care lăsăm așa la 30 maxim,
lăsăm aici un cep scurt, vedeți că e groasă, un cep scurt ca să ce? Ca să genereze aici ramuri noi. Aici lăsăm pentru fructificare și asta o scoatem la inel pentru că avem prea multe ramuri în același punct, vedeți? Scoatem de aici. Cam așa arată noua noastră ramură de schelet. Și vreau să mai spun un lucru aici în legătură cu tăiere de regenerare. Foarte multă lume mă întreabă la tăiere de regenerare cu ce trebuie să dea, cu mastic de nu știu de care sau nu știu ce. Vedeți dumneavoastră, i-am spus așa, tăiere se face exact deasupra ramurii de aici. Nu s-a reușit, s-a făcut mai sus un pic, vedeți? S-a făcut mai sus un pic și s-a uscat zona asta până aici. Dar în schimb partea asta fiind cât de cât să urmărească seva asta, înclinație, s-a calosat singură, fără nicio intervenție, fără material dintre ăla care se pune la altoit. Am spus eu acolo că după aceste intervenții se dă cu zeamă bordeleză, sulfat de cupru, ce aveți, ca și dezinfectant și rămâne în zona descoperită, ca noi de fiecare dată să venim să dezinfectăm. În momentul în care punem material dintre acela pentru altoit, când se pune mastic, zona se izolează complet, asta nu înseamnă că nu avem bacterii sau ciuperci în zona asta. Și atunci ele vor lucra pe partea de jos, el nu respiră. El trebuie să fie curat și deschis la soare, să lucreze soarele împreună cu dezinfectantul. În continuare, eu rămân să termin acest punct. Dumneavoastră vă apucați de tăiat. La revedere și succes pe toată linia!